Dragii mei, sunt primarul Oradiei, Ilie Bolojan. Discutând de câteva luni cu colegul meu, Liviu Boiculescu, despre problemele Slatinei și ale Oradiei, mi-am dat seama că problemele ambelor municipii sunt asemănătoare. De la absorbția de fonduri europene care să ne permită să schimbăm mai repede condițiile în care locuitorii orașelor noastre își trăiesc viața, de la calitatea vieții în orașele noastre, de la calitatea serviciilor publice, de la dezvoltare, ordine și siguranță pe străzi. Am încredere că alegerea colegului meu, Liviu Voiculescu, în funcția de primar a Slatinei, prin experiența pe care a dobândit-o în administrație, prin bunele practici pe care le poate prelua din experiența altor primării unde lucrurile s-au schimbat în bine, va fi o garanție a dezvoltării municipiului Slatina în anii următori. Așa se face curățenie în centrul municipiului Oradea. Așa trebuie să fie și la Slatina, o soluție practică și ingenioasă. Așa arată centrul unui municipiu reședință de județ. Așa vom face și la Slatina. Un loc în care să vii de drag, un loc în care să scapi de stresul cotidian. Așa arată un oraș în care autoritățile s-au implicat și au arătat că se poate. Așa arată la Oradea un centru wellness, cu topogane, zonă de plajă, piscine, un spa interior. Așa vom face și la Slatina, pe faleza râului Olt. La Oradea, Ilie Bolojan a arătat că se poate. Și eu voi demonstra că se poate și la Slatina. Așadar, dragii mei, pe 27 septembrie vă aștept pe toți la vot.